Hmm. Să pun acum oare mâna pe cutie? Nu. Hai că mai așteptăm puțin. Salut, prieteni! Ce faceți? Eu sunt Dan de la geekchronicles.ro și astăzi am pregătit pentru voi încă un unboxing. De fapt, cred că e primul unboxing în câteva luni bune, dar nu contează. În despachetarea de azi este modelul de la Huawei intitulat P9. Puțin cam târziu am publicat ce drept unboxing-ul ăsta, în schimb, mai bine mai târziu decât niciodată. Cea mai de căcat vorbă, dar nu contează. Iar acum să vedem exteriorul cutiei. Îmi place că cutia este destul de solidă și foarte premium. Aici este logo-ul Huawei, e-mail-uri și alte coduri de bare de produs. Un alt logo Huawei. Iar în partea aceasta nu avem absolut nimic. Partea de sus este iar un logo Huawei împreună cu modelul. Iar pe fundul cutiei nu avem nimic interesant, sincer. Să trecem mai departe. Să trecem la despachetare. Am înlăturat capacul cutiei. Wow! Foarte minimalistă și premium prezentarea modelului. Îmi place. Huawei chiar s-a autodepășit cu modelul P9. Apropo, dacă vă interesează specificațiile detaliate ale modelului, am să le pun acum pe ecran. Dăm puțin telefonul la o parte și să explorăm ce se află în interiorul cutiei. Aici este încărcătorul, nu mă interesează chiar atât de mult. Aici căștile și văd un cablu de date, la fel nu mă interesează atât de mult. Iar în partea asta se pare că este garanția, pinul cu care scoți cartela și manualele modelului. La fel, nu mă interesează atât de mult. Iar acum să revenim la Huawei P9. Să-l scoatem modelul din acest înveliș protector. Îmi place că este super elegant. În partea din față avem display-uri de 5,2 inch Full HD IPS împreună cu camera de 8 megapixeli frontală și senzorii. Pe spate avem logo-ul, cele două camere de 12 megapixeli și un senzor de ampletă. În partea de jos avem USB-ul tip C, difuzorul și jack-ul pentru căști. În lateral avem SIM-ul. În partea de sus este plasat un microfon. Da, este un microfon. Iar în partea lateral dreaptă avem butonul de power și butoanele de volum. Băi, îmi place la nebunie carcasa din aluminiu a modelului. Se vede că Huawei a pus mult timp și efort în așa fel ca telefonul să iasă perfect. Este comod în mână și unic, într-un fel sau altul. Nu știu dacă e de la culoare sau de la cele două camere. În schimb, cu siguranță va întoarce capete atunci când îl vei scoate din buzunar. Iar marginile sunt perfect tăiate în așa fel încât să nu te incomodeze absolut deloc când îl ții în mână. Deci, foarte ergonomică priza. Însă, o să rămân la ideea asta. Cam asta a fost unboxing-ul, prieteni. Nu uita să dai un like și un share acestui clip dacă ți-a plăcut. Și până la recenzie detaliată, care sper să fie până la sfârșitul săptămânii, publicată pe pagina de YouTube, nu uita să mă urmărești și pe Snapchat, Instagram și pe Facebook. Să aveți un început de săptămână cât mai spornic.